Internaționale și bine v-am la episodul de acolo. Dacă ați văzut episodul anterior, sigur știți că v-am spus că caut prezentator, cameraman. Bun. Trebuie să aveți calitățile următoare. Trebuie să fiți din raza șuleului. Deci de peste tot din șuleu. Ori făcut ori băiat. Trebuie să fiți între clasele 5 11. Mai mare de 11 nu accept. Bun. Deci trebuie să fiți bun, 5-11. Bun. Da, trebuie să fiți din Șumleș și că dacă sunteți de mai departe nu ne puteți, trebuie să ne contactăm și să vă spun că să veniți să filmăm doza, dacă nu. Bun. Nu știu. Da, dacă ești fată și vrei să fii prezentatoare, trebuie să ai unele calități, adică nu o să ia o fată care, acum mă scuzați că vă spun, deci nu o să ia o fată care are atâtea calități, adică nu are trăsături fizice bune, adică aici la doză vreau să mă pun într-o lumină bună, adică și eu și ea să fim la fel de populari pe YouTube, deci în toată România să fim la fel de populari și în lume, dacă sunt români care se uită la mine. Vreau chiar să facem chestia asta. Dacă ești cameraman sau cameramană, deci poate să am doar o echipă de fete, adică o cameramană și o prezentatoare lângă mine. Și atunci, nu știu, o să-mi fie mai greu să lucrez, pentru că trebuie să lucrez foarte rapid cu ele. Adică scenariul trebuie să fie scris până vineri. Și trebuie cineva care are scris frumos. Și scrie și repede. Să scrieți frumos și repede. Că mie îmi trebuie scenariul la până vineri. De exemplu, luăm o persoană random. De un exemplu, Maria. Sau Sofia, Maria. Bun. Ea este cameramană. Cameramana sau cameramanul se ocupă de scenariu. Deci ea trebuie să scrie rapid scenariul până vineri. Mă sună, mă contactează că vezi că este gata scenariul. Bun, și atunci eu automat îi zic, poți să vii să filmăm. Și eu mai chem încă o fată. Bun. Aici lângă mine amândoi suntem chill și facem doza. Bine, evident, mare fel cu sopa. Adică am ținut aici laptopul în brațe și am citit. Deci tot clipul eram așa. Tot așa stăteam așa. Și mișcam ochii după cum mi scria. A fost un mare fail. Bun. Ce trebuie să faceți ca să intrați în grup? Trebuie să scrieți pe Facebook. O să pun un post. Caut ... De ce? Și vă las un link de la canalul meu personal și acolo o să vedeți clipul. O să vă las linkul acolo. Linkul de la clip, da? Intrați pe link, vă uitați, vedeți dacă vă place și scrieți. Vreau să fiu ... și de ce vreți să fiți așa chestie? Adică ce e asta? Bun, eu am fost Kevin. Cam tot pentru azi, eu am fost Kevin și vă salut.